frații mei, eu sunt Ionut și astăzi să facem un nou videoclip de Brawl Stars. Astăzi, de câte vedeți, am făcut și Tier 45. O să deschidem acest Mega Box, dar o să ne jucăm, o să facem 4300 de trofee ca să vă ține puțin în sus. O să jucăm cu Bo pentru că este cel mai mic de rang și nu prea vreau să pierd în trofee, acum vreau numai să câștig. Haideți să începem. Și eu sunt la fel de nerăbdător ca voi ce o să-mi pice din acel Mega Box, dar o să vedem cât de curând se poate. Luăm acest box, să vedem dacă putem să o batem pe Nita. Apropo, am pe Nita de Power 8, pot să o fac de Power 9 doar că n-am bani. N-am bani destui, adică am abia 100 de bani și mie îmi trebuie să îi fac upgrade, mie îmi trebuie de 1250 mi se pare, nu mai știu. O să punem ultima ta aici să nu fie cineva în buși. O să distrugem tot cutii. Bun, l-am omorât și pe acest Brock. Cred că meciul ăsta o să fie win. Nu se știe, s-ar putea ca acest... Da. Nu! Din câte văd, nu. Pentru că mi-am aruncat eu acea ultimată, s-au dus toate minele. Eu am jucat prost. Hai să vedem. De ce dau mereu cu auto-aim? Bun. Am făcut win. Locul 1. Bun. Mai trebuie 6 trofee. Aceste 6 trofee o să le fac cu cel mai bun brawler al meu, care este Max, pe care am făcut-o de curând de rang 15. Hai să vedem cum se descurcă Max pe mapa asta. Jackie, din câte văd, a plecat, i-a fost frică de mine, dar s-a întors. S-a întors cu tupeu, mi se pare mie. Eu tot mă gândesc ce o să-mi pice din acel Mega Box, dacă o să-mi pice ceva. Aștept mai bine să o ia zona. S-a băgat și această Shelly fix când nu trebuia. Dar totuși tot e bine, măcar că nu m-a omorât. Bun, a omorât eu pe ea. Controlăm dacă nu este cineva prin buș. Bun, deja dacă o să pierd, o să iau trofee pe plus. E bine că nu o să scad. Da, cred că am terminat și... Adică am făcut și trophy road-ul de 4300 de trofee și mă bucur pentru suma asta de trofee. Dar să vedem că poate reușim să facem mai multe. Nu, n-am reușit, ne-a bătut de primul. Asta este. Dar acum o să fie momentul mult așteptat. 4300 fix. Dăm coleg la acești bănuți. Acum luăm 10 gemuri frumos. Un Brawl Box. Și să vedem. Facem puțin suspans. Facem aici un frumos screenshot. Ca să ne rămână aici pentru poza din thumbnail. Și haideți, tap. 5 iteme, frate. Nu vine să cred. Nimic.
Avem un bonus event. Nimic. Și cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, dați like și nu uitați să vă abonați. Eu am fost Ionuț. Salutare!